În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Dragii noștri telespectatori, iubiți frați și surori întru Hristos Domnul, suntem în zi de duminică a 18-a după pogorârea Duhului Sfânt peste Sfinții Ucenici Apostoli ai Mântuitorului Hristos. Vă îndemnăm pe toți, dragilor, să vă grăbiți de a ajunge astăzi în Sfintele Biserici pentru a participa la Dumnezeiasca Liturghie, cea mai importantă lucrare bisericească care poate fi săvârșită aici pe pământ, jertfa cea eucharistică, la care suntem chemați cu toții să participăm. Iar aceasta nu se săvârșește în alt loc decât în Biserica lui Hristos, cea întemeiată de El și sfințită de Duhul Cel de Viață, Dătător, Mântuitor și Sfințitor. În această duminică va fi citită în cadrul Dumnezeieștei Liturghii pericopa evanghelică numită Pescuirea Minunată. În vremea aceea, Mântuitorul Hristos se afla pe țărmul lacului Genizaret sau Marea Galileei, Marea Tiberiade, pentru care și aceste denumiri. Iar în preajma sa se aflau două corăbii. Una era a lui Simon Petru, cealaltă a fraților Ioan și Iacob, fiii lui Zebedeu. Aceștia își dregeau mrejele, fiind la țărm. Mântuitorul Hristos s-a apropiat de ei și, urcând în corabia lui Petru, a zis: Simone, depărtează puțin de la țărm corabia. Și fiind îndepărtată corabia de țărm, Mântuitorul Hristos a început să vorbească mulțimilor și să învețe mulțimile. După ce și-a încheiat propovăduirea sa, Mântuitorul Hristos l-a îndemnat sau i-a poruncit din nou lui Petru: depărtează în larg corabia, du-o în larg, acolo unde este apa adâncă, și lasă mrejele în adâncul apelor. Petru a răspuns: Doamne, toată noaptea ne-am trudit și nimic n-am pescuit, nu am prins nimic, dar după cuvântul Tău vom arunca mrejele. Și deodată ce a aruncat mrejele în apă, mulțime mare de pește a umplut mrejele, astfel încât s-a umplut corabia lui Petru cu pește, iar Petru, văzând aceasta, i-a chemat să vină și cei de pe țărm, umplând și cealaltă corabie. Atunci Petru a îngenunchiat în fața Mântuitorului și a zis: Doamne, ieși de la mine, căci sunt om păcătos. Și ceilalți s-au înspăimântat. Iar Mântuitorul Hristos a zis: nu te teme, căci de acum în continuare vei fi pescar de oameni. Și lăsând corabia, mreaja și unul și celălalt, ceilalți, pentru că erau ambii frați, Iacob și Ioan, au mers după Iisus și de atunci au fost tot timpul împreună cu Iisus. Această învățătură evanghelică reprezintă un capitol de eclesiologie, de teologie cu referință la taina bisericii și a păstorilor bisericii. Pentru că corabia prefigurează Biserica lui Hristos
cea întemeiată în Duminica Cincizecimii și care plutește pe valurile vieții acesteia, ocrotind și primind în interiorul ei pe toți cei care vor să fie cu Hristos, să fie cu dumnezeiasca treime. De fapt, în cartea Constituțiile Apostolice este consemnat că biserica se construiește în formă de corabie și ea reprezintă spațiul sacru al izbăvirii din păcat și al mântuirii neamului creștinesc. Mai apoi, biserica obține și forma de cruce, de cerc, reprezentând infinitul, de stea. Mântuitorul Hristos mai întâi a vorbit mulțimilor, a învățat poporul cuvântul Evangheliei. Și după ce a propovăduit, a învățat, a dat poruncă ca să fie aruncate mrejele. Adică noi, fiind prezenți în Sfânta Biserică, la Sfânta Liturghie, mai întâi ne hrănim din Sfânta și Dumnezeiasca Evanghelie cu slova scripturistică, cu învățăturile Evangheliei Slavei lui Hristos. Și apoi, la momentul corespunzător, ne unim cu Hristos, împărtășindu-ne cu Sfântul Trup și Dumnezeiescul Său Sânge. Apostolul Petru s-a înspăimântat. Atunci când obții o victorie, un câștig, o realizare frumoasă, de obicei te umple de bucurie și te străduiești să exprimi recunoștință persoanei implicate în realizarea acestui succes. Dar el, ca și ceilalți, Iacob și Ioan, s-au înspăimântat. Iar Petru, mai mult chiar, a îngenunchiat în fața Mântuitorului și a zis: Doamne, ieși de la mine, căci sunt om păcătos. Această stare de înspăimântare reprezintă credința profundă a acestora. Pentru că ei au înțeles că pescuirea aceasta a fost ceva miraculos, că s-a produs o minune. Iar Petru îi se adresează Mântuitorului numindu-l Domn, Doamne, adică îi recunoaște dumnezeirea sa. Ei au fost încercați și de această dată, dar au dat dovadă de smerenie, în special Petru, și ascultare necondiționată. De aceste virtuți este nevoie să dea dovadă oamenii care sunt în corabia mântuirii, în biserică, de smerenie și să nu deznădăjduiască. Petru nu era entuziasmat când l-a îndemnat Mântuitorul să arunce mreaja, dar nici nu era deznădăjduit. Doamne, după cuvântul Tău voi arunca mreaja. Doamne, primește credința mea, smerenia mea și implicit ascultarea mea. Atunci când omul este ascultător de Dumnezeu, toate vin la timpul cuvenit. Și nu vin toate pe câte noi le așteptăm, ci ne sunt oferite în dar ceea ce noi avem nevoie pentru mântuirea noastră și pentru viața noastră frumoasă de creștini. Să ne ajute Dumnezeu ca și noi să-i mărturisim continuu dumnezeirea sa, să fim smeriți și ascultători, să nu deznădăjduim și să rămânem în această corabie a mântuirii, care este Biserica lui Hristos, câștigată cu scump sângele Său, pentru noi oamenii și pentru a noastră împăcare cu Dumnezeu. Amin.